Salut, numele meu este Vadar Lăcătuș și bine ați venit la Vadar Production 2015. Băieți, astăzi vreau să vă prezint un tutorial, să spunem așa, foarte bun, ok? Băieți, fără multe bla bla bla, hai să-i dăm drumul la acest tutorial. Este vorba despre PPSTPP, un emulator care ne permite de avea posibilitatea să avem bălbăietură totală. Ne permite să ne jucăm la PSP, adică la jocurile de la PSP pentru calculator. Deci la multe persoane, ca cum sunt eu de exemplu, au un aparat așa de micuț să te joci în mâini, e cam un pic enervant, pentru că după câteva ore sau nici, hai să zicem o oră jumate, 2, dacă stai pe el în continuu, începe să te doară ochii, băieți, cel puțin în cazul meu. Dar în ziua de astăzi, că deja are vreo 2-3 ani de când a început acest proces cu acest emulator, și până ziua de astăzi l-au îmbunătățit, l-au perfecționat. Imaginați-vă, băieți, să ne jucăm la orice joc de la PSP pe calculator în tot ecranul cât e de mare. Deci în toată plasma cât o aveți de mare la calculator, la un laptop, cum se spune, sau la o unitate folosind un plasmă. Okay? Eventual în cazul meu acum folosesc un laptop, cu toate că folosesc plasma nu de la laptop, ci de la un alt calculator care am avut, o plasmă destul de mare. Și băieți, o să vă spun că acest emulator este foarte bun. Puteți să vedeți, am câteva jocuri aici, care cel mai faimos între ei este, vorbim despre Tekken Resurrection, Tekken 6, God of War, Dragon Ball Z, ok? Cum nu, Final Fantasy, avem 4 versiuni, Final Fantasy Type 0, Final Fantasy 3, Final Fantasy Dissidia 012 și Final Fantasy Crisis Core, băieți. Așa că avem și Crash Bandicoot, Crash of the Titans, Ben 10, nu? Băieți, bine, eventual m-am descărcat jocul la gustul meu, care o să vă demonstrez, și pagina de unde ne putem descărca jocuri sunt absolut gratuit, doar ne trebuie conexiune la internet, băieți, ok? Așa că fără mult bla bla bla, hai să începem cu acest tutorial și să vă arăt de unde descărcăm acest emulator și o să vă arăt mai pe urmă, un pic mai târziu, de unde descărcăm aceste jocuri, așa că hai să-i dăm drumul. Pardon. În primul rând, ce trebuie să facem e să ne punem la navigatorul nostru de internet. Ok, băieți? Nu mai încep nicio sesiune, să zicem așa. Tot ce trebuie să scriem prima dată este un singur lucru: PPSTPP. Și dăm Enter, băieți. Prima linie de sus, primul rând, care scrie PSP Emulator for Android, iOS, Windows și Linux. Ok, dăm drumul aici, băieți. Odată ce îi dăm drumul aici, îi dăm la Download. Vă recomandez să descărcați versiunea cea mai recentă acum, că e cea mai stabilă. Este vorba despre versiunea 1.1.1 de acest emulator PPSTPP. Ok, băieți, odată ce s-a descărcat emulatorul, de fapt ieșim afară pe pagina lui oficială, minimizăm un pic pagina și ne ducem unde l-am descărcat. În cazul meu l-am descărcat în descărcări. Ok, acesta este emulatorul, ok, băieți? Scuzați-mă un pic, că vedeți cum puteți să dați seama mai înainte. Am descărcat Tekken Resurrection. Acesta este emulatorul, băieți. Îi dăm, extragem aici. Dacă vreți, puteți să ștergeți acesta și dăm dublu click. Da, puteți pune carpeta unde vreți voi. În cazul meu, asta emulator eu îl las aici, dar eu l-am pus la mine în disc local, ok? My Games PSP. Aia da, când vă descărcați jocurile, pardon, ce totdeauna mă vorbesc, faceți o carpetă. De exemplu, eu am scris room, voi puteți să scrieți
FPS, pe jocuri, game, cum vreți voi, ok? Și astea sunt toate jocurile mele, cam 23 de jocuri, ok? Odată ce am făcut treaba asta, băieți, nu trebuie doar decât să-i dăm drumul. Dacă vreți, vă faceți acces direct pe desktop, ca cum am făcut eu și l-am pus aici în bară. Odată ce facem acest lucru, ne punem pe el, îi dăm drumul la emulator. Băieți, odată ce ne-am pus pe emulator, acest emulator vine în setări. De exemplu, asta acum o să vă explic ceva. Aici în sistem, deci eu l-am pus în idioma, în spaniolă, pentru că eu înțeleg foarte bine spaniolă și în limba engleză. Dar prefer mai bine limba spaniolă, ok? În idioma, eventual când vine automatic în limba română, dacă nu mă înșel. Da, cred că vine în limba română, băieți. Aici unde scrie limbile, puteți alege limba care e a voastră, mă rog. O puteți alege și limba română. Iată, limba română. Dar eu nu o aleg, băieți, ok? Dar hai să alegem limba română, să vă dau un mic exemplar de cum adică cum funcționează. Ok, în grafică, băieți, avem două opțiuni. Avem OpenGL și Direct 3D. Care e faza între OpenGL și Direct 3D? OpenGL mănâncă mai multă grafică, mai multă memorie RAM și mai mult procesor, băieți. Așa că vă recomandez să aveți un calculator destul de bun dacă vreți să vă meargă în felul următor, adică cu grafică mai perfectă, ok? Acum, care e la altă fază? Direct 3D, majoritatea folosește multe jocuri, ok? Dar grafica la ei, la Direct 3D, nu e chiar așa de super perfectă. Nu zic că nu-i bună grafica, dar nu-i perfect așa de bine, cu culori adevărate și spectaculare ca cum e la OpenGL. Așa că asta alegem numai dacă în caz că aveți un calculator, cel puțin minim dual core, memorie RAM de 2 GB și procesor poate de 2000 sau și ceva, ok? Deci eu îl las la mine în OpenGL, băieți, ok? Acum, setările, băieți, așa cum le vedeți, nu trebuie să faceți nimica, nu schimbați absolut nimica. Poate să fie diferență între, depinde de joc, care poate să vadă ecranul negru, atunci de cât ce trebuie să faceți să schimbați depinde o pe Ship Buffer FX, Non-Buffering Faster sau afișare cu stocare sau Red Memory GPU Mint sau, mă rog, una din astea. Vedeți acum care vă merge bine pentru jocul care e disponibil, adică indiferent de jocul care vă descărcați și nu fi compatibil cu, mă rog, cu grafica care o are, doar îi schimbați diferența de la asta, ok? Și care vedeți că e a vostru, la îi dați, ok? Acum, eventual, eu nu fac niciun schimb. Aici așa, în cadrul misiei, băieți, depinde după joc câte grafică are, ok? Puteți da la 1, la 2, la 3 sau, mă rog. Eu acum, într-un bun început, eu cred că hai să-l las la 2, ok? Ca să meargă eventual pentru orice joc. Sau, mă rog, aici așa nu schimbați nimic, deci băieți nu faceți nicio setare, îl lăsați așa cum vedeți, ok? Nu faceți nicio schimbare, veți, doar pur și simplu lăsați așa, ok? Deci pentru o configurare optimă îl lăsați așa. Acum da, veți, pentru cei care au, faceți atenție mare, pentru cei care au un calculator destul de bătrân, să zicem așa, care nu e așa de tare, să zicem. Deci, ce trebuie să faceți aici așa e foarte simplu. Unde scrie aici așa, Change Emulator PSP CPU Clock, unde scrie Auto, normal e la 0, dacă vedeți. Trebuie să-l puneți, băieți, mare atenție, îl puneți la 343. Am trecut, ok, băieți? Deci, la 343, așa cum vedeți. Deci, atenție, în Change Emulator CPU PSP CPU Clock, unde spune 0 și Auto, trebuie să lăsați la 343. În cazul meu nu fac treaba asta, vedeți? Dar dacă voi faceți treaba asta având în vedere că aveți un calculator destul de slab, atunci faceți treaba asta și dați ok și atât, băieți. Eu îi dau ignorare pentru că nu vreau, băieți, ok? În setări de control, băieți, dați la setări control, editare control. Eventual, nu trebuie doar decât să setați la un joystick dacă aveți aceste butoane. Start și Select, L și R. În rest vine automatic, sau chiar dacă nu mă înșel, chiar vine automatic default când puneți joystick-ul. Nu aveți nevoie de a seta nimica. Dar eu am făcut
niște setări personale pentru mine la gustul meu, băieți, ok? Deci setările, eventual, poate chiar nici nu trebuie să umblați pe ele, pentru că dacă puneți un joystick, vă vine automatic setat sau, mă rog, dar cred că nu e nevoie. Așa că vezi, cum puteți să vă dați seama, acesta este emulatorul, ok? Odată ce m-am explicat acest lucru, hai să ieșim afară după emulator și ne punem înapoi în pagină și o să vă arăt de unde descărcați jocurile, băieți, ok? În primul rând trebuie să scriem emuparadise.me. Îi dăm Enter, băieți, așteptăm un pic. Cum puteți să vă dați seama, băieți, o încărca pagina, ok? Aceasta este pagina care ne putem descărca jocul după emulatoarele care eventual avem în calculator. În ce consistă emulatoarele, băieți? Păi, faza este că emulatoarele reprezintă o simulație virtuală, să zicem, pe calculator de la spielurile care eventual există până în ziua de astăzi. Este vorba despre, dacă vorbim până acolo și profundizăm această situație de convorbire, să zicem așa, scuzați dacă nu expresez foarte bine, pentru că am probleme cu limba română, pentru că am fost din copilărie am fost în străinătate și limba română nu prea mi s-o atașat, să zicem așa. Deci, cum v-am spus, avem pentru spielurile cum ar fi PlayStation 2, PSP, care o să avem noi nevoie de ea în cazul nostru, pentru PlayStation 1, pentru Nintendo DS, GameCube, Game Boy, Mame, SNES, Nintendo 64 și așa mai departe, și în alte sunt alte emulatoare care putem descărca. Aia da, băieți, nu numai ne vom putea juca la jocurile aceștia pe emulator, că și dacă avem, de exemplu, un spieler PSP sau un PlayStation 2 sau un PlayStation 1 sau, mă rog, modate, doar le descărcăm după internet în pagina asta, le facem pe un CD și ne putem juca chiar de adevărat la spielerele dacă le avem în casă, ok? Așa că hai să vă demonstrez cum descărcăm, de exemplu, un joc, cum în cazul nostru pentru emulatorul PSP, adică pe PSP. Vă dau un exemplu, băieți. Eu deja am făcut prima descărcare de la joc, așa că eventual când voi descărcați, hai să vedem, alegem un joc, de exemplu, eu ce știu, hai să punem pe litera M. Noi după litere ne obicăm la jocul care vrem. Și acum aici arată un rând mare de jocuri cu litera lui, cu litera M. De exemplu, acum hai să zicem așa că eu mă pun să descarc, eu ce știu, hai să vedem, Marvel, Medal of Honor, nu știu ce, deci vedeți, Midnight Club, nu știu ce, ce să descarc, doamne, că nu vine tu. Hai să zicem că descarc Mortal Kombat Unchained, bla bla bla, ce e acolo, ok, vedeți, Unchained. Bine, vedeți, eventual când voi dați pe joc, prima dată când vă puneți pe pagină, până când ești afară din pagină, când îi dați pe joc, băieți, vă cere, o să vă ceară un nume. Deci, exact cum arată mie acum aici, aveți, vedeți? Asta pentru prima dată când intri în pagină, dacă în caz că nu și îți dă acest lucru, unde scrie Reveal, îi dăm pe el un click, vedeți? Când descărcați în continuare jocul după această pagină, nu mai vă dă ca să scrieți aceste cuvinte sau cod, mă rog. Băieți, și aici așa-i dăm unde scrie Please enter, adică show a police. De exemplu, noi scriem acest, ok? Show a, ok? Police. Și odată ce am scris treaba asta, băieți, aceste cuvinte, îi dăm Return to page și dăm la Verify and Download, adică să facă verificarea și să descarce jocul. Odată ce am făcut treaba asta, băieți, doar pur și simplu îi dăm încă o dată la pagina, adică ne deschide tot acea pagină, la joc, ne direcționează direct la joc și dăm Download Mortal Kombat, ok? Îi dăm un click și automatic, băieți, începe să se descarce jocul, ok? Acum, băieți, eventual, cum puteți să vă dați seama, au început să descarce jocul. Una, două, după ce am descărcat jocul, dar pur și simplu îl extragem, ok? Și îl punem în carpeta care noi o facem în emulator, ok? În carpeta emulatorului. Bine, băieți, cum v-am spus,
Eu m-am pus aici așa am pus carpeta în T, voi puteți să o puneți unde vreți voi. PPSPP, vedeți? La mine acum versiunea e pe 32 de bits, dar este și pe 64 de bits. Aia da, trebuie să aveți Windows pe 64 de bits. Odată ce ați făcut treaba asta, extrageți jocul și îl puneți într-o carpetă care o creați voi. După ce ați făcut treaba asta, băieți, îi dăm drumul la emulator. Ok? Pardon. Scuzați-mă un pic. Un pic, băieți, îmi cer scuze. Hai să vedem. Bla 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 bla. Opa. Ok. Odată ce am făcut treaba asta, vreau ca să opresc muzica. Ok. Și vreau să vă demonstrez, băieți, că chiar de adevărat acest ce s-a întâmplat, băieți? Ce s-a întâmplat? Alo? Cineva îmi spune ce s-a întâmplat, vă rog? Ciudat. Nu știu ce s-a întâmplat treaba asta, băieți? Care e faza că nu m-am prins? Aoleu, s-a blocat, băieți. S-a blocat, s-a blocat. Nu știu de ce s-a blocat, băieți. Hai să încercăm să vedem dacă pot să reușesc să fac să-ți revină. Băieți, nu știu ce s-a întâmplat, îmi cer 1000 de scuze. Dar hai să încercăm, băieți, să ne punem încă o dată la emulator, ok? Mă scuzați numai un pic, vă rog. Ok, băieți? Sincer, nici nu știu ce s-a întâmplat, abar nu am, că mi s-a blocat. Dar hai să dăm drumul încă o dată la emulator, băieți. Ia că s-a revenit. Ok? Așa că, cum am spus, băieți, hai să vă demonstrăm acest emulator, că de adevărat funcționează foarte bine. Aș putea să vă demonstrez o mică demonstrație cu un joc preferat al meu, de exemplu, eu ce știu, Tekken Dark Resurrection, ok, băieți? Odată ce a început jocul, îi dăm drumul, ok? Ok, băieți? Asta e Tekken Dark Resurrection, ok, băieți? Bine, băieți, nu vreau să vă arăt prezentarea acestui video, dar vreau să vă demonstrez că funcționează. Aoleu, funcționează foarte bine. Știți de ce face așa, băieți? Din cauza că registrez și e o problemă serioasă când registrez, ok? Deci, vedeți, acum s-au revenit, băieți. Deci, cu toate că nu s-au revenit 100%, băieți, dar uite, scriu numele meu, băieți, ok? Ok, the man, ok, medium, yes. Bine, băieți, odată ce am făcut treaba asta, pur și simplu doar ne rămâne decât să dăm drumul la Enter Tutorial, nu avem nevoie. Ok, băieți, și asta e jocul, băieți. Hai să o alegem pe linie, ok? Deci, cum puteți să vă dați seama, vă jur că funcționează foarte perfect acest emulator. Poate că nu să meargă un pic secadat din cauza că registrez, băieți. Dar, uitați-vă la el, băieți. Merge destul de bine, băieți. Iertați-mă numai un pic, hai să mai băgăm un pic de cadru mis, hai să-l punem până la 4, ok? Și hai să mai încercăm o dată, băieți. Mă rog. Dar, băieți, cum puteți să vă dați seama, el merge foarte bine. Scuzați-mă mai încă o dată, băieți. Oh, frate, jur că asta nu e normal. Hai să încercăm pe direct 3D, ok? Și iertați-mă că fac treaba asta, hai să-i dăm drumul tot la acest joc, băieți, ok? Sunt sigur că acum o să meargă.
ready for the next battle. O să încep, băieți, să-i dau drumul iară. Round 1. Ok, băieți? Fight. Se pare că merge un pic mai bine cu direct 3D, băieți, ok? Deci, vedeți, funcționează foarte bine. Este joc full care vi l-am demonstrat acum cu Tekken. Da? Resurrection, scuzați-mă că tot fac așa. Dar cum merge acest joc, băieți, vă asigur 100% că merge și alte jocuri. Ok, băieți? Ok, băieți, aceasta a fost demonstrarea. După cum puteți să vă dați seama că funcționează foarte bine acest emulator. Și băieți, ce pot să vă spun? Că dacă v-a plăcut acest emulator și această prezentație, acest tutorial, îmi puteți da un like pe YouTube, băieți. Așa că, la revedere, toate cele bune și sănătate, băieți, la toți cei care au vizionat acest video și la cei care nu. Ciao!